în episodul 5 din Romontania. Verificăm scoarța, ne testăm bocancii, urcăm și iar urcăm. Romontania, episodul 5. Am uitat aparatul acasă. Da, aici era. Înțeleg că episodul de azi trebuie să-l filmez cu o baterie de GoPro. Astăzi vrem să urcăm pe vârful retezat. Urcarea o vom începe de la Râușor. Avem de urcat peste 1000 de metri. Ne așteptăm să dureze în jur de 4 ore jumate, 5 ore urcarea. O să mergem întâi prin pădure vreme de câteva ore, apoi vom ajunge în golul alpin. Sper că astăzi va fi primul traseu în care vom ajunge și pe vârf în Romontania. Hai pe traseu! Urcăm cam de jumătate de oră, de 3 sfere de oră. Până acum am urcat vertical vreo 150 de metri. Suntem foarte departe, mai avem 950 de metri de urcat. Drumul continuă prin pădure, traseul e foarte bine marcat, continuăm. Traseul acum se transformă într-unul clasic de retezat, cu multe pietre. Ne apropiem de ieșirea din pădure, acum suntem pe la 1800 de metri și vom face o pauză pentru că sunt rupt de foame. Normal că vreau sandwich. Vom mânca aici câteva sandwich-uri, după care vom continua până la lacul Stevia. Asta e pe la 2100 de metri, deci mai avem încă 300 de metri de urcat. Mâncare și apoi la lac. După 2 sandwich-uri și o eugenie, am părăsit umbra răcoroasă a pădurii și am ajuns la Jnepeni. Vârful retezat începea să se vadă în zare. Da, și mie mi se pare ok peisajul. Inevitabil am ajuns și la partea cu lespezi a traseului. Yay, preferatele mele! Din fericire, nu după mult timp am ajuns la prima oprire mai serioasă, lacul glaciar Stevia. Only love, love, only love, only love, only love, love, only love, only love. Suntem la lacul Stevia la 2100 de metri, iar acum vom urca drept până în șa. Avem câteva sute de metri de urcare. Da, și mi s-a promis că o să vedem marmote pe drum. Să vedem. Drumul e undeva în spatele meu, în colo, în sus. Pentru șansa de a vedea marmote, am urcat pieptiși, dar nu pe traseul galben, prin Jaurolaia. Asta a fost probabil cea mai dificilă porțiune de Romontania de anul ăsta. Deja urcăm de jumătate de oră. Sigur nu mai avem mult. Nu? Ar fi bine să arate mișto sus.
Acum de-abia am revenit pe traseul standard, mai avem 100 de metri de urcare verticală până la vârful Retezat și am ajuns aici pe șa între două văi, arată absolut extraordinar. Munții Retezat, vârful Retezat. Continuăm încă un sfert de oră. Vârful Retezat părea chiar aproape. N-are cum să dureze mai mult de un sfert de oră. Da. În orice caz, nu mersesem atât de mult ca să mă opresc acolo. Singurul drum de aici era în sus. Așadar, în episodul al 5-lea din Romontania am ajuns în sfârșit pe un vârf! Yeah! Dar trebuie să și coborâm. Asta a fost episodul de azi. Până data viitoare vă spun la revedere și vă las să savurați niște imagini din Munții Retezat.